Amalia, o cauți, o identifici, o conectezi pe Elena și ne spui cum o percepi. Ca și așezare îmi vine Lugoj. O gârlă, dar nu e nici lac, nu, e o gârlă mai mare. Stă și pescuiește, dar cum să spun, în partea asta are undița improvizată pusă la pescuit, în partea asta alaltă spală niște covoare, spală niște rufe, e însărcinată, e scârbită așa, e supărată, e plictisită, s-a săturat de viață, îmi spune. Are acasă încă 5 copii, bărbatul nu face nimic, e o putoare, ea trebuie să le facă pe toate, mâncare nu mai are, animale nu mai are și efectiv nu știe unde va ajunge în ritmul ăsta. Are instincte din astea de sinucideri. Îmi spune câteodată că se uită la pietrele din râul ăsta și câteodată îi vine să se arunce în cap, dar e teamă că dacă s-ar arunca în cap n-ar muri atunci, dar pe o parte îmi spune că se gândește ce vor face copiii, că toți sunt mici, cea mai mare are 12 ani. Și mai bombăne ceva, dar nu aud ce zice. Câtă energia sufletului are la acel moment? 46. Cu câte vieți în urmă s-a întâmplat asta? Precedenta. Mergi pe firul vieții și urmărește, Amalia, puțin să vedem până la ce vârstă trăiește și ce se Moare întâmplă. la naștere. La următoarea naștere? La al 6-lea copil, adică? Da, e copilul prea mare și o rupe prea mult și oricum nu poate să iasă, gen mor amândoi la naștere. Are un soț acolo? Da. Îl regăsești în viața actuală? Partenerul. Actuală? Pentru că ea a mai avut un partener. Nu e soțul. Nu e soțul, e partenerul actual. Ok. Partenerul actual și pornește cordon din inimă către el. La el e în plexul solar, cordonul care îi leagă și la ea e în inimă. Păi acum se înțeleg foarte multe aspecte din prezentul ei. Bine. Hai să ne întoarcem aici, să vedem acum, la acest moment, câtă energie a sufletului are Elena. 56. A crescut, iată. Poți să te uiți puțin între vieți la ea, Amalia, ce s-a întâmplat? În sensul că a conștientizat ceva, a acceptat ce s-a întâmplat în trecut. Nu mi-arată între vieți, mi-arată că a murit acolo și e ca și când a venit direct aici, știi? Adică mi-arată așa o chestie cum o bilă de lumină, ca un arc, aici. Ca un pod peste așa, deci n-a stat prea mult, înseamnă, sau chiar deloc, dacă nu ți-a arătat Da, nici. nu, mi-arată fluent, cum se ridică și vine aici. Ok, și în drum a mai conștientizat ceva, se pare, dar nu suficient, că iată, ea în viața asta își dorește copii. Este cauza pentru care ea își dorește copii, să aibă copii mulți, pentru că n-a reușit Este vinovăția cu care a venit că nu a putut să-și crească copii atunci și să aibă Și se simte datoare, într-un fel? Acum înțeleg. Este și datoria, este și nevoia de sacrificiu, este și... dar totodată, cum să spun, perfect că observ că uterul ei e ca și când refuză chestia asta, de acolo și endometrioza, de acolo se contractă, se constrânge, Local, când a murit la naștere prin trauma respectivă, poartă amprenta acelei traume și de asta nu poate să facă copii acum? Sau n-a făcut mai mulți copii? Are o legătură cu trauma de la naștere?
Are legătură și cu trauma de la naștere și Mhm. are legătură și cu toate nașterile care le-a avut. Toate au fost grele. Îmi vine să spun că fiecare copil a pornit de la cel mai mic la cel mai mare. Ăsta a fost cel mai gras, îmi vine să zic, care Mhm. trebuia să se nască și nu s-a mai născut. Mhm. Sufletele acelor copii îi regăsești în viața actuală în persoanele din jurul ei sau așteaptă să mai vină încă? Nu mi-arată nimic când spui sufletele acelor copii, în schimb cel care a rămas în ea este fata. E fata din viața actuală. Mhm. Mhm. Se pare că și-au propus doar ele două să experimenteze, a? Nu știu dacă și-au propus cât, Sau au rămas ancorate într-o cordon. exact, au rămas, copilul nenăscându-se, rămânând în ea, e ca și când a venit aici și deja, cum să Automat. spun, automat s-a născut, da. Ok, foarte bine, s-a înțeles, Amalia. Foarte bine. Hai să vedem, are destulă energie, să vedem dacă își amintește, să-i poți citi de unde vine, câte vieți are pe pământ. E venusiană și sirusiană, iar pe pământ are în jur de 268 de vieți. În jur. Mhm. De ce a venit ea pe Terra? Nu-și amintește, nu știe și Ok. nici în câmpurile ei nu scrie. Mhm. Se pare că a avut ceva influențe. Spiritul ei spune o chestie, ceva de genul că e cazul să se regăsească pe ea, e cazul să nu mai pună pe alții înaintea ei, e cazul să nu mai facă pe plac altora. Are de învățat să-și ducă atenția doar pe ea. Și mi-arată aici energetic cum este foarte împrăștiată în a acorda atenție altora, în Da, a pune în plan pe alții. da. Așa este. Păi hai să vedem. În primul rând să eliminăm influențele externe, colaborările pe care le-a făcut, prietenii să-i chemăm să vedem cu cine s-a împrietenit, ce influențe nefaste a avut, de ce a trebuit să sufere atâta și nu și-a creat ea o realitate singură în libertate. Știe chestiile astea, Îi cunoaște? da, Le primul om cunoaște și ea. adevărata față a lor? Da, primul om și Iahve e ceva de genul, ea a vrut să intre, să experimenteze, ceva de genul ca și când, deci mi-arată ceva de genul ca și când ne ducem noi în China, o țară Mhm, total necunoscută nouă, cu alte obiceiuri, cu alte tot, știi? mhm. Dar în momentul când intrăm, acolo, ai văzut că avem nevoie de viză, avem nevoie De să limbă? de limbă, cât stăm, cum stăm, unde Mhm, stăm, la cine stăm și așa. Și e ca și când, prima dată ar fi refuzat-o. mhm, Și, i-a spus: „Ok, până la urmă o percep că s-a rugat și a insistat să vină." Și mhm, la un moment dat, i s-a spus pe șleau mhm, că trebuie să dea energie, că astea sunt contractele, că trebuie să le îndeplinească, ceva de genul: "Vrei să stai aici, ăsta e locul meu, accepți condițiile mele. Nu vrei să stai aici să-mi dai, cotă parte, din șederea ta aici, te refuzăm că mai sunt destule care vor să intre." Și într-adevăr percep că era o grămadă de suflete care așteptau la rând Când a intrat ea? să intre, da. Ok, și totuși l-a înduplecat pe primul om, a? Mai mult pe Iahve l-a înduplecat, că primul om n-a simțit-o pregătită să intre aici. Mhm, E ceva de genul, trebuia să mai acumuleze experiență pe Sirius ca după aceea să se întoarcă aici. Era crudă în experimentare pe planetele celelalte. N-a acumulat suficientă, experiență pe celelalte planete. Oarecum primul om, că au venit aici și primul om și Iahve, oarecum primul om spune că
a considerat-o nomadă la comportament, a considerat-o nomadă la instatornică, nestatornică, dar el a zis prima dată instatornică, în sensul că s-a dus pe Venus, bine a plecat pe partea altă, bine și acolo, a plecat în altă parte, bine și acolo, a plecat în altă parte, adică nu stă să-și ducă treburile la bun sfârșit. Și în momentul când îi place ceva foarte mult, formează atașamente. Mai ales când respectiva zice, de ce crezi că a ales să vină aici? Pentru simplu fapt că a fost refuzată. E ceva de genul, unde e refuzat, acolo insistă, acolo îi se pare mai palpitant, acolo îi se pare mai ok. E amatoare de senzații tari, se pare, sufletul ei. Da. Ok. A văzut și ea, a înțeles. Acum să-i arătăm imaginea din aspectul ei fizic, ca să vadă ce nemulțumire are și ce dorește să-și corecteze, de comun acord cu aceste entități, să vină și toate celelalte care ori mai fi, dacă mai sunt, să vină acum, din toate timpurile și spațiile, toate entitățile, cu toate contractele, cu punctele, subpunctele, copiile, hologramele, amprentele, absolut toate, 1, 2, 3, se prezintă în fața voastră acum. Nu, doar mai sunt reptilieni, dar nu au contract. Ăia sunt mai mult supraveghetori, ăia sunt mai mult trimiși de Iahve, deci are două contracte mici și categorice, se spune așa. La primul om are atașamentul, durerea și singurătatea, iar la Iahve are pierderea, are instabilitatea, are obediența, supunerea și ascultarea. Bun. Este necesar să le ardem pe astea, Elena. Îți imaginezi și tu un foc purificator. Acolo ești cu Cristina. Spune-ne, Elena, dacă percepi ceva, dacă simți ceva. Cu Cristina, cu Amalia, scuze. Elena? Da. Simți ceva în corp? Ai vreo imagine, vreo viziune, vreo senzație? Sau ești doar relaxată profund? Sunt relaxată și văd flacăra. Ce culoare? Am mov, albastru. Flacăra purificatoare în care o ardem contractele, zici? Da. Foarte bine, foarte bine. Chiar asta îmi doream să te întreb. Așa, vizualizezi acum și dai comandă tuturor entităților ca să-ți dovedești și ție și lor că ești pregătită să-ți recuperezi toată puterea și toată energia. Dai comanda acestor entități să arunce toate contractele în focul purificator, pentru că dorești să fii liberă, să experimentezi în totală libertate, în siguranță, ai și spiritul alături, văd că alături de sufletul și spiritul tău. Și când număr până la 3, vizualizezi cum toate contractele ei le aruncă în focul purificator. 1, 2, 3. Acum pentru totdeauna absolut toate, din scoarță și tu îți recuperezi energia, pentru că prin ardere ele se transformă, energia ta o purifică spiritul și o aduce acolo de unde a plecat, în corpul tău, în interiorul corpului tău, în sufletul tău, în inima ta, în câmpurile tale, în toate celulele tale. Da. Bun. Acum, Amalia, să vedem ce au lăsat aceste experimente, contracte în corpul ei, ce blocaje îi găsești. Încep să o scanezi. Are un sigil unde? Pe coccis. Îi atrage foarte mulți oameni indiferenți, foarte mulți oameni. La oameni are influență. Percep că îi atrage foarte
oameni care nu că nu o bagă în seamă, oameni care vin, îi provoacă atașament după care dispar. Și ea rămâne tot timpul cu frământările astea. De ce și pentru ce se Da, întâmplă asta? exact. Ce am făcut, merit, n-am meritat, de multe ori crede că a meritat, de multe ori se autopedepsește singură, se condamnă singură. Sigiliu zici că e, a? Sigiliu, da, și dezechilibrează foarte mult chakra rădăcină și chakra sacrală. Al cui este sigiliul, cui aparține? A lui Cine? Iahve. Aha. Bun. Scos și aruncat. La gât are un implant în formă de potcoavă. Când o face să vorbească extraordinar de mult, dar câteodată spune niște prostii de nici ea nu crede că au ieșit din gura ei, când la un moment dat, deci după ce a vorbit atât de mult, parcă dintr-o dată îi se face așa un declic, se restartează și tace. În momentul când tace, îi percep chakra gâtului, eu percep stagnantă. Adică funcționează cât să nu ruginească, dar Nu se învârte. nu prea se învârte. Partea dreaptă a capului, aproape între frunte și între vârful capului și tâmplă, are ca un chip care luminează intermitent. Asta îi atrage foarte mult e ca și când e conectată la Wi-Fi la calculatorul central. De aici și problema la ochi care o are. Alunița din colțul ochiului stâng e ca și când am avea noi un amplificator de internet, știi? Ca să poată să fie mai bine supravegheată, văzută, auzită, ascultată de la sau manipulată. Manipulată de la calculatorul central în chipul ăsta din frunte, din partea dreaptă și practic îi arată câteodată ce să vadă în realitatea matricei ei, știi? Adică îi arată imagini false, concepte false. Corect. Exact, cum oamenii pleacă, cum de acolo și grija ei pe relațional, de ce e mai mult singură, de ce nu poate să intre în grațiile anumitor oameni, de ce nu este plăcută de oamenii care o abandonează, o părăsesc. Ceva de genul, da. Da. S-a înțeles foarte bine. La ficat, nu, la pancreas, nu. La inimă, pe lângă, are mai multe cordoane băgate cu care le hrănește din inimă. În fine, stai să le dăm pastele la o parte. Da, în spatele inimii are ca un fel de mingiucă. Știi, e ca o bice de asta de tenis, destul de mare. Nesiguranță, atașament și frustrare. Deci are o chestie când frustrarea asta o face să urască singurătatea, deși ea trebuie să învețe singurătatea, trebuie să învețe să-i placă singurătatea, pentru că în momentul în care este singură, spune spiritul ei, atunci se regăsește ea pe ea. Exact. Dar ei nu-i place singurătatea. Păi din cauza acestui program. Exact. Nu, la rinichi acționa sigiliola. 3 avorturi percep. 3 avorturi.
E rupt. Stai să curățăm Mhm. cordoanele astea. Nu-i percep fetușii în câmpul ei. Gata. Îi percep foarte multe răni pe uter. E ca și când uterul ei a dat atâtea nașteri și s-a rupt de atâtea ori, încât el, dragul de el, tot s-a refăcut, știi? Mhm. Dar s-a cicatrizat cu niște șanțuri foarte mari pe el. Mhm. Șanțurile astea cu trauma unde a fost ruptă, Mhm. văd, către anus, către intestin, în sus, în sus, în sus, e în energetic, are gol. Murind de la naștere, n-a mai putut să se repare, Mhm. știi? Avorturile astea, și dacă nu le-ar fi făcut ea, să spunem, Mm. avorturi, oricum n-ar fi putut să le țină. Mhm. Nu avea susținere energetică și informațională, având în vedere suferințele din viețile trecute. Exact, A venit cu corect, memoria acelor traume. Mhm. corect. Spiritul spune că doar cea care a născut-o, Mm. doar fata era programată să o nască, pentru că așa a venit cu ea și trebuia A venit la să o pachet cu ea, aducă. da. Exact. Altfel n-ar fi putut să țină niciunul datorită. Mhm. Și oricum era și foarte sătulă de copii, dar era și foarte ruptă la propriu pe dinăuntru de atâtea nașteri greoaie, dificile. De acolo și sensibilitatea care o are la durere. Da, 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 da. Acum se explică suferința ei în perioada ciclului și așa mai departe. Mhm. Bun. Pe spate, pe plămân drept, niște ciorchini de larve astrale. Mai rula supărarea. Se hrănea foarte mult cu supărarea și cu frica de a sta singură, cu frica că nu e plăcută, cu frica că nu poate să intre în grațiile persoanelor pe care ea le place. Da. Stagnante, acoperite de o energie stagnantă centrii chakrele palmelor și ale degetelor. De acolo și senzația de furnicături, de umflătură sau de amorțeală câteodată. A avut ca niște șerpi pe picioare, percep amprentele cum au stat încolăciți de picioarele ei, perioada în care ea a avut picioarele foarte reci și foarte rigide. Și niște pioneze îi percep în scobitura tălpilor. 6 în piciorul stâng, 4 în piciorul drept. Exact în scobitura asta a tălpii. Asta îi crea stabilitate, frica să meargă mai departe. În sensul că, îți dau un exemplu, e asistentă la doctor, la asta înțepenește, știi? Nu se duce la doctora cealaltă pe un salariu mai mare. Ea e devotată Devotată, da. până la epuizare. Dar nu că i-ar plăcea prea mult să rămână devotată, cât are chestia asta, Nesiguranța zilei de necunoscutului. nu, a sacrificiului, ceva de genul, Să sacrifice pentru... Exact, am pornit cu tine de la zero, stau până când vei fi bine și tu, voi fi bine și eu, dar mai mult te propulsez pe tine ca să fii bine tu, că poate mă tragi și pe mine după tine și chestiile astea, știi? De aia nu avansează, pentru că percep că a avut, acum că spun chestia asta, percep că a avut mai multe oportunități în viață de a schimba jobul pentru a fi mai bine plătit, dar ea a rămas acolo, știi? Deci din cauza asta a rămas acolo, de la Exact. implantul ăsta, programul ăsta de atunci. Da.
Nu-i mai percep altceva. Chakra coroană a fost conectată la sursa falsă, e deconectată acum, i-a rămas amprenta, acum eu șterge spiritul ei. Acum s-a deconectat, zici? Nu, Sau a de fost. curând? Nu e Ah. foarte mult timp, să zic un an, Ok. doi, Aha. cam așa. A fost conectată la sursa adevărată, doar că are la cap de curând pusă ca o plasă energetică care îi creează foarte multă confuzie și foarte multe întrebări. La fel, e pusă de curând, văd că încă n-a făcut bine aderență între țesutul astral și centrul energetic, știi? Câteodată e ca și când, dar stai că îmi arată că simte, parcă are o durere de cap care se plimbă din partea dreaptă în partea stângă a capului, așa, știi? E datorită plasei ăștia energetice. Ai simțit, Elena, dureri de cap din când în când? Da. Ok. Mai are nevoie de plasa asta, o aruncăm sau o curățăm? E sigiliu. E sigiliu, e implant. implant. Ok. Și vezi și la calculatorul central dacă... Păi am spus că a fost. I-am scos Ai și scos-o, ăla da? din frunte. Așa. Șters tot, șters și urmele, închis portalul în urma ei. Refuză să se mai conecteze vreodată, da? Nu mai percep. Bun. La nivelul emisferelor vezi toate programele pe care e pregătită să le elimine acum Amalia. Toată suferința, tot sacrificiu, toată frica de boală, de durere. Vinovăția elimină, regretul îl elimină, frica că nu e suficient de bună o elimină. În momentul când i-am spus și am arătat atașamentul și nevoia de a se sacrifica pentru alții, mi le-a luat din gât, din stomac și din inimă și e ca și cum mi le-a băgat în plămân. Gen, le-a dat la spate. N-are curaj să le elimine, să le transforme sau nu știe cum? Vrea să le mai păstreze? În mod normal știe. În mod normal spiritul ei le ia și le alchimizează, dar e ca și când nu vrea să renunțe la astea. La care spiritul meu a intervenit și a spus, zice, hai totuși să facem o treabă minunată acum pentru tine, zice, și stai liniștită că, zice, nu este absolut nicio problemă, dacă nu să-ți placă senzația de după, tu le poți reactiva la loc, zice, crede-mă că ți arăt eu cum se face. Și în momentul ăsta i le-a dat spiritului meu, dar, cum să spun, cu mustrare de conștiință. E ca și când dacă renunță la astea și cam pierde scopul. Dacă renunță la astea și creează altele mai benefice pentru ea. Chiar dacă a investit timp și energie și dorință în ele, nu este nicio problemă cu cât avem capacitatea să le destructurăm considerând că nu sunt benefice, cu atât înseamnă o maturitate, o înțelepciune, un nivel de evoluție avansat când putem să facem această transformare. Este foarte importantă conștientizarea faptului că orice am creat noi de-a lungul timpului, oricât de mult am investit acolo, dacă odată ce constatăm că nu mai ne este de folos, că nu mai ne este benefică, să avem înțelepciunea să dizolvăm și să destructurăm imediat acest program pentru ca să facem loc altuia în avantajul și beneficiul nostru maxim. Asta spun și părții mentale ca să poată să colaboreze cu partea subliminală. Și nu, am mai scos frica se iază din zona de confort, rezistența la schimbare nu a vrut să o scoată absolut deloc. Păi asta o să încurce tare. Durerea nu a vrut să o scoată și am mai scos la insistențele spiritului ei, am mai scos
frica că nu poate să facă pe plac oamenilor care îi plac. Din stomac a scos-o. E foarte strângătoare, adică ceva de genul, o percep că ține foarte mult la constructele ei. Deși se spune că îi sunt dăunătoare, e ceva de Vezi genul... atașamentul. Atașamentul nu este ca și undă de formă. Atașamentul și-l creează prin vizual, prin cordoane. Și da, are cordoane, ți-am zis, majoritatea cordoanelor la ea sunt la inimă. Obsesie și depresie, vezi dacă are. Are, dar nu le scoate, le-a pitit. Amăgire. Îl scoate din stomac și din intestine. Ură, furie. Din ficat le scoate. Suferință de orice fel. Are în cap, dar nu scoate. Frică. În intestine și în ochi o scoate. Durere. Durerile de la naștere, durerile toate din toate timpurile să le scoată. Nu vrea. Vinovăție, dacă se simte vinovată. Din plămâni scoate o mică parte din ea ca să ne facă pe plac, dar nu că își dorește, tocmai de aceea scoate doar o mică parte din ea. Bun, vezi unde e ascunsă mândria, egoismul. În gât, în ochi și în stomac. Și le scoate pe astea. Le scoate pentru că, cum să spun, deși le are, deși sunt mari, sunt mai importante alelalte pentru ea și renunță la astea. E ca și când încă nu le înțelege bine. Programul de sacrificiu, nu știu dacă l-a scos. A scos o parte din Grijă el, excesivă față de alții. în zona genitală o are. Scoate jumătate din ea. Mânie, regrete. Le-a scos. Acum întoarce-te la rezistența la schimbare, vezi dacă acceptă să le scoate. Să o scoate. Nu. Bun, asta este. E genul care trebuie să-i se vorbească foarte mult înainte, Da. ca să poată să-și... Da, nu e să-și dea pregătită drumul psihic, la... așa e clar. Mânie, regrete, mai are? Nu-i mai scoate nimic. Nu mai scoate nimic. Bine, să-și echilibreze emisferele dreaptă cu stânga, să se armonizeze, să accepte să se îmbrățișeze, să comunice, ca să aibă o minte mai limpede, să fie mai hotărâtă, să poată lua decizii împreună, emisfera dreaptă cu emisfera stângă, să se contopească acum, să se accepte, să comunice. Da. Și mergem mai departe, dacă atâta poate, la acest moment. Nu putem să o forțăm. Și curățăm și linia de potențial de suferință. Sau linii, dacă are mai Pe multe. respingere are foarte multe și pe neputință. Bun, Și pe așteptare. să curețe. Îi spunem că și recuperează și de acolo energia, luminându-și și linia de potențial, curățând-o de tot trecutul, de toate proiecțiile pe care le-a aruncat în viitor pe această linie, și să-și curețe tot ceea ce nu este benefic pentru ea, tot ce e suferință, toate ghinioanele, toate, ca să îi spun și pe nivelul minții ei, toate ghinioanele, toate insuccesurile, toate Fricile de acțiune. fricile, neîncrederile, tot ce și-a proiectat ea. Da. Și să-și propună acum, Elena, îți propui și mental să-ți creezi acolo pe linia de potențial tot ce-ți dorești tu. Sănătate totală, perfectă și permanentă, relația bună cu fiica ta și cu partenerul și cu toată lumea,
profesional, să-ți găsești un serviciu compatibil pentru tine și cu mai mult belșug, prosperitate, în familie, la fel, să găsești partenerul potrivit pentru a-ți întemeia o familie. Așa. Da. Și-a pus ceva? Și-a proiectat ceva? A lucrat? Spiritul ei? Nu, ea a lucrat. Ea a lucrat? Ok. Bun. Deci a început să înțeleagă cum funcționăm. Deconectarea de la egregoare, conștiințe colective, astrale inferioare, entități și câmpurile lor. Da. Și hai să chemăm acum persoanele în viață, în mijlocul cărora ea acum experimentează, toate persoanele de când s-a născut ea până acum, pe care le-ai cunoscut, Elena, le chemi în fața ta pentru că dorești să-ți faci procesul de iertare și acceptare și cureți pe cordoanele cu aceste persoane, pentru că în orice relație se creează un cordon emoțional și mental. Și acum tu zici în gândul tău: aleg acum și aici să destructurez tot ceea ce am creat neplăcut la adresa tuturor persoanelor pe care le-am cunoscut de când m-am născut până în clipa de față. Colegi de clasă, prieteni, vecini, colegi de serviciu, parteneri, copil, frați, surori, mamă, părinți și așa mai departe, da, care sunt în viață acum. Alegi să cureți acest cordon de toate aceste energie informațională creată de tine, îi ierți, îi accepți și eliberezi. Te ierți, te accepți și te eliberezi. Acum, pentru totdeauna. De toate aceste creații, tu le-ai creat, tu le decreezi. Oricare ar fi fost, pe orice frecvență neplăcută lor și ție. Nu e cazul să te învinovățești, să regreți, ci e cazul să lucrezi, să le destructurezi. Acum, pentru totdeauna. Pe toate. Și acum că s-au curățat, să ne poată spune Amalia relația ta cu partenerul, cu cine mai vede acolo. Da, a avut dreptate. Fata nu ieșită total din câmpul ei, dar nici mult nu mai are. E susținere între ele. Fostul soț a fost doar mijlocul. Da, și aduce fata. Da. Am înțeles. Karmicul e partenerul. Și dorința asta de a-și aduce copiii din trecut în prezent, a? Că și el își dorește copiii, zice. Păi el își dorește copiii, nu ea. Ea nu prea, el e cel care tinde să recreeze karma de atunci, pentru că între ei erau foarte multe reproșuri. Ea era sătulă de absolut tot. El puțin cam distant, puțin cam rece, puțin cam indiferent, cum să spun, el își dorea copii, el își dorea să pară, cum să spun, o familie viril, potent. Ceva de genul, vrea să-și facă propria armată. El visa că în momentul când va fi copii mulți, ca și când ar avea mână de forță, se ajută către cu ei, prosperitate, către... Își dorea un clan, îl aud. Își dorea un clan al lui. Da, să se simtă mai puternic, mai înstărit, mai așa. Da, dar el, ca să se mențină pentru reproducere, nu făcea aproape nimic. E ca și când atunci el era al 6-lea copil pentru ea. Abia când se supăra ea foarte mult, percep că îi intra în grații, dar, cum să spun, tot arătându-și vitalitatea și potența. Da, înțeleg. Așa era mentalitatea atunci, așa erau programele lui, așa erau. Na. Astea sunt comportamentele în urma programelor. E un fel de continuare a ceea ce nu s-a terminat atunci. Da. Conform programelor și ale lui și ale ei. Bun.
Acum ea s-a eliberat de programe, de contracte, de influențe neplăcute. Ce mai vezi la așa, mama ei? Se regăsește în trecut? E karmică? Da, au cu toții, cu majoritatea de aici a avut vieți trecute, dar nu percep neapărat karmic. Ceva de genul întâlnire ca să continue, întâlnire ca să prelungească. Programele. Bun. A curățat, să scoată și să smulgă cordoanele acum, să se elibereze, să se deconecteze, accepți acum orice experiență ca fiind o lecție pentru tine, Elena, cu toate aceste persoane, le eliberezi, ai încredere în ele, le spui să-și caute adânc în sufletul lor, să se liniștească, să-și caute în suflet, să-și cheme spiritul ca să colaboreze, să aibă încredere în totalitatea lor. În toate părțile componente ale lor sunt singurele care le pot ajuta cu sinceritate și cu iubire pură. Restul mai ușurel așa. Și apoi smulgi cordoanele cu toți și cu toate. Îi eliberezi, te eliberezi. I-ai eliberat și te-ai eliberat. Acum pentru totdeauna. Da. Chemăm și pe ceilalți la transgenerațional, toate familiile pe unde ea a trecut în cele 268 de vieți și poate nu numai, dacă a rămas ceva nerezolvat cu ei, să vină acum în față și să curețe toate cordoanele prin iertare, acceptare și eliberare. Tatăl, bunici care au dispărut și toate persoanele, familiile pe unde a trecut, să curețe tot, destructureze acum, îți propui Elena, tot ce ai creat neplăcut la adresa lor din toate timpurile și viețile și spațiile. Îi ierți și tu, te iartă și ei, le transmiți informații, aveți încredere în voi, în sufletul și spiritul vostru și fiți în armonie cu întreg universul ca să vă meargă bine. Prieteni, dar nu să depindeți de nimeni și de nimic decât de sufletul și spiritul vostru să depindeți. În rest, doar prietenii, mai de la distanță, așa. Da, a curățat și am auzit tatăl zicând are o sobritate anume tatăl ei. Ceva de genul că i-am spus, ai ceva să-i transmiți fetei, la care el a dat din cap în semn că nu și a spus, ăsta e ciclul vieții, așa trebuia să se întâmple, asta e normal să se întâmple. Dar faptul că a ales să se elibereze așa dintr-o dată și n-a mai așteptat să treacă multe vieți ca să înțeleagă, să se dezlege de contracte, să mai experimenteze cine știe pe unde. Nu. Ce părere are despre el? Nu. Exercițiul ăsta pe care îl facem noi aici. Zice că ai informație eronată și te contrazice. Spune că ea de fapt de foarte multe vieți încoace a început să lucreze mental la dezlegarea asta și a început să își activeze în ea. Sunt foarte puține viețile în care un individ se trezește brusc. Trebuie să fie durerea prea mare. Zice, pe noi doar durerea ne trezește sau ne omoară, ne ridică sau ne omoară, ne urcă sau ne coboară, doar durerea, atât. Adică atunci când ajungem la punctul ăsta pe care îl facem noi sub formă de acest exercițiu, înseamnă că persoana este pregătită încă de multe vieți încoace și e hotărâtă ca să elimine toate contractele și programele vechi și să înceapă o nouă eră, o nouă experiență în viața ei, recuperându-și puterea și așa mai departe. A? Corect, spune că trezirea se face treptat. Și insesizabil. Noi o percepem ca fiind oarecum bruscă. Adică la momentul frecvenței în care trăim noi acum, ceea ce facem este totuși o trezire lentă. Nu e un efort pentru corpul nostru, da? Ba da, efortul este. Este un efort de moment, dar sufletul e
Sufletul e E pregătit. pregătit. Tocmai Ok. de aceea mentalul și fizicul e lent. Aici trebuie avut grijă. Ăsta e sensibil. Fizicul și mentalul. Lor le trebuie mai mult timp, a? Da, Lor le trebuie infinit dacă ne-am luat după ei. dar nu avem Le-am infinit, repetat, spune. le-am repetat la infinit. Cum nu avem infinit? Fizicul nu are infinit, spune. Există cicluri, da. Fizicul are timp definit. Există un început și un sfârșit. Fiecare etapă are un început și un sfârșit, da? Da. Super, mulțumim pentru informații. A tăiat. A tăiat, a smuls, a făcut tot. Bun. Hai să vedem. Elena a ieșit. Să vedem dacă ne mai contactează. Hai să-i facem noi conexiunea cu energia pură a Pământului, a Marea, până intră ea. Din centrul tălpilor îi cresc două fascicule de energie, se conectează cu energia pură a Pământului și se încarcă cu iubire și recunoștință de toată această energie până în creștetul capului, se umplu toate celulele de această frecvență și direcționăm noi acolo unde este necesar pentru ea, emisfere la emisfere vreau să pompăm, centri energetici și conexiunea cu energia pură a sursei. Zici că a intrat foarte bine, așa, foarte bine, Elena. Îți imaginezi, Elena, din centrul tălpilor tale două fascicule de energie care cresc, se adâncesc în centrul Pământului și te conectezi cu energia pură a Pământului și îți umpli tot corpul cu energie, cu iubire și recunoștință, cu stabilitate, cu încredere în tine. Din centrul capului un alt fascicul de energie, te reconectezi, adică îți faci o conexiune mai profundă cu sursa, că am înțeles că de ceva timp te-ai reconectat cu sursa pură și îți cauți matricea originală cu toate valorile, calitățile, capacitățile tale, talentele tale, ți se dezvoltă cele pe care le ai deja și te întorci în interior, te unești cu sufletul, cu inima ta, cu toate aceste valori, activezi toate memoriile și puterea inimii, accepti și integrezi energia masculină cu energia feminină și integrarea celor trei părți, suflet, spirit, minte. În inimă. Bine, extindem energia până în câmpuri, da, deci reglăm centrii energetici, toate circuitele, emisfera dreaptă, emisfera stângă, să-și refacă structura neuronală în totalitate, acolo unde este nevoie. Câmpurile curățate de toate amprentele trecutului și a programelor nebenefice pentru ea și mergem la casă, să curățăm casa, tot spațiul ei, toate obiectele ei, pereții și să vedem dacă are portal. Nu, arată foarte bine spațiul ei. Vezi pe lângă casă că a scos o icoană în afara casei. Ea zice că le-a închis și că le-a scos, dar mai avea... Este închis. Este închis, da? Ok. Uh-huh. Oricum, să înțeleagă că nu e necesar dacă e închis, că poate să o mai țină în casă. Se va redeschide. Că se va redeschide, da? Deci trebuie să o distrugă. Așa. Și robinetul abundent. Nu, ce vroia ea aici? Curățat la casă. muncă să-i curețe. La serviciu, da. Îi curăță două scaune, cum ar veni așa, o mică aleiuță pe la serviciu pe acolo. Posibilitatea să câștige mai bine. Proiecte noi. Și a creat proiectul ăsta? Și-a creat proiecte noi, da. Hai să vedem actual robinetul abundenței.
cum arată și să văd punctele dacă Nu mai... e atât de deschis pe cât ar trebui. Acum el dilată puțin, dar ținând cont că a avut frica să încerce proiecte noi, nici nu avea de unde să... Trebuie să facă ce îi place. Cu deschidere și entuziasm, spune spiritul ei. Mhm. Are șanse să-și îmbunătățească cariera? Da, Există vreo linie de potențial deschisă? Ok. nu e deschisă, Dar există Dar- șansa, nu? dar își poate pune pe actuala linie deschisă. Mhm. Mai vrea să știe dacă este actualul prieten persoana potrivită cu care să aibă un copil? 50. Mhm. Adică Este, depinde de ea. de ea. Este recomandat FIV? 50. Aha, deci tot la latitudinea ei rămâne. Exact, da. Relația cu partenerul, compatibilitate. 50. Cum poate să o ajute pe fata ei? Ca să evolueze în carieră, zice. A, bine, ea cere și meseria potrivită pentru ea, pentru fată. Se întrevede ceva că dacă e în Nu. câmpul ei Nu mai este total în câmpul ei și nu... și-a creat personalitate? Da, și-a creat personalitate fata, va avea niște experiențe foarte frumoase fata, dar mama să stea în banca ei. Mama să nu... Spiritul meu spune acum să o susțină armonios, să o susțină liber și degajat, fără să facă proiecții asupra ei, fără să pună presiune ca fata să facă ceea ce n-a făcut ea. Să lase copilul să-și aleagă singur ce vrea să experimenteze și cum vrea să experimenteze. Ea să-i fie, înainte de mamă, să-i fie prietenă fetei. Să fie armonioasă și calmă cu fata. Să o susțină, da? Să-i fie ca un sprijin Indiferent de ceea ce face și cum face. când are nevoie fata. Ok, hai să vedem cât... Așa, robinetul abundenței zici că e binișor? Da, nu e... El a mai ridicat acum. El a mai dilatat puțin. Cu noua înțelegere a ei. Cât la sută s-a recuperat energia sufletului? 100%. Conștientizare? 78%. Bun, mare de lucru cu mentalul, cu energia, asta e clar. Nu am terminat încă, Elena, dar vreau să ne spui cum te simți acum. Dacă ai... Ce stare ai? Rămâi acolo. Ce stare ai? Se simte vreo schimbare față de început, ca și stare, ca și corp? Sunt mai liniștită, dar am plâns destul de mult. Asta e foarte bine. Foarte bine. Mai ușoară, mai grea, mai confuză, mai cum ești? Ești mai limpede, mai cum? Mai liniștită, mai limpede, zic. Te-ai regăsit în descrierile Amaliei? Da, Ai înțeles, da? Se leagă cu ce? Cu viața ta reală, ca să zic așa. da. Bine, metabolizare câte zile are? 6. Oh, iată. Ești receptivă. Foarte puține. Și dacă ne dai acceptul de publicare, Elena, și închidem aici. Da.
Mulțumim. Dacă mai ai întrebări, ceva, ți-ai mai adus aminte, vrei nelămurit? Eu mulțumesc pentru această sesiune Mm. și da, cred că am înțeles și eu mult mai multe. Nu știu, mă așteptam să fie ceva din trecut, cumva, cu partenerul. Da, ai înțeles cum stai, ai făcut legăturile, o să reasculti sesiunea și o să înțelegi și mai bine. Mulțumim, închidem aici. Mulțumesc și eu.